Vă propunem spre lectură cartea Eu sunt Malala. Eu sunt Malala este o poveste extraordinară a unei familii dezrădăcinate de terorismul global. O poveste despre lupta pentru dreptul fetelor la educație. Despre un tată care, înființând el însăși o școală, și-a încurajat permanent fiica să se exprime liber și să continue să învețe. Totodată, cartea ne oferă credința în puterea oamenilor de a schimba lumea. La o vârstă când copiii din alte părți ale lumii sunt preocupați de noile jocuri pe tabletă și de vedetele pop, Malala a devenit un simbol internațional al luptei pentru educație, pentru drepturile femeilor și, în general, pentru dreptate. Malala este o adolescentă pakistaneză care a fost împușcată în cap de talibani în anul 2012 în încercarea de a o împiedica pe ea și pe alte fete să meargă la școală. Ea a supraviețuit rănilor grave și în 2013 a devenit cea mai tânără laureată a premiului Saharov. A dedicat premiul Eroilor Necunoscuți din Pakistan într-un gest puternic de apărare a dreptului fiecărui copil la educație. Lupta Malalei pentru educație a început la vârsta de 11 ani, când a ținut un jurnal anonim online despre viața unei școlărițe sub regimul taliban în Valea Swat din Pakistan. În anul 2009, talibanii au decretat închise toate școlile de fete, în timp ce armata pakistaneză se luptă cu aceștia pentru control. Malala și familia ei au fost nevoiți să fugă din orașul natal asediat, școala sa fiind distrusă. Când s-au întors acasă, după ce situația s-a mai îmbunătățit, tatăl ei, împreună cu Malala, director al unei școli de fete, au continuat să pledeze în favoarea educației fetelor în ciuda amenințărilor. Malala a folosit banii primiți dintr-o donație să cumpere un autobuz pentru elevi, același autobuz în care a și fost împușcată. Malala a supraviețuit și este o susținătoare a educației fetelor, cofondator al Fondului Malala și membru a Comitetului de Criză privind educația tinerilor. Acesta a fost primul său discurs public de la atac. Teroriștii au crezut că îmi vor schimba obiectivele și îmi vor opri ambițiile, dar nimic nu s-a schimbat în viața mea, cu excepția acestui fapt. Puterea și curajul s-au născut. Slăbiciunea și teama au murit. Sunt aici pentru a vorbi despre dreptul la educație a fiecărui copil. Curajul Malalei e de invidiat, pentru că la 12 ani fetițele se joacă încă cu păpușile. Dar ea e cu gândul la studii, deși în țara ei femeile nu au drepturi egale cu bărbații. Ea are curajul să înfrunte un regim cu o mentalitate josnică, cu niște legi ipocrite, unde femeile sunt private de dreptul la învățătură. Un regim în care menirea lor e să gătească și să aibă grijă de copii, educația fiind considerată inutilă pentru ele. Mii de oameni ajung să moară din cauza nesupunerii și anume agrupării de talibani care ajung să preia controlul în Pakistan. Iar autoritățile nu pot să-i oprească. Malala, deși a crescut sub regimul înfricoșător al terorismului, ea este puternică și luptă pentru cauza femeilor, pentru convingerile ei la dreptul la educație. El nu este de acord nici cu regulile impuse de regim. Așa că femeile din sat trebuiau să-și acopere fetele de fiecare dată când ieșeau din casă.
și nu puteau întâlni sau vorbi cu bărbați care nu erau rude apropiate. Nu mergeau la școală. Unii tați nu-și puteau trimite copiii, anume fetele, la școală. Dar era tristă și tulburată când vedea că viața pe care o duceau alte femei erau tratate atât de prost în țara lor. Femeile nu aveau voie să râdă cu voce tare sau să se dea cu goșă și erau bătute sau închise dacă erau găsite fără un însoțitor bărbat. De ce să-mi trimit fica la școală? Se întrebau adesea. N-are nevoie de educație ca să îngrijească o casă. Dar eram tristă și tulburată când vedeam ce viață tristă duceau alte femei. De ce erau femeile tratate atât de prost în țara noastră? Mi-a plăcut relația tată-fică. Tatăl ei, încă de când s-a născut Malala, a crezut în ea și, în ciuda faptului că în tradiția paștunilor bucuria vine odată cu nașterea unui băiat, el a considerat-o întotdeauna pe fată un miracol și a luat naștere pentru a duce pace pe pământ. Tatăl Malalic este cel care o îndeamnă să acționeze cum îi dictează inima, să nu fie frică să spună cu voce tare ce consideră și mai ales să lupte pentru idealurile sale. Iar Malala nu numai că îi ascultă sfaturile, ci dă dovadă de o ambiție ieșită din comun care permite să depășească orice bariere. În Pakistan, când se naște un băiat, toată lumea sărbătorește. Se trag focuri de armă în aer. Se pun daruri în leagănul copilului. Numele băiatului e scris în aburile familiei. Dar când se naște o fată, nimeni nu vizitează părinții, iar femeile o compătimesc pe mamă. Tata nu a băgat în seamă aceste obiceiuri. Mi-am văzut numele scris cu o cerneavă albastră, strălucitoare, chiar lângă numele bărbaților din familia noastră. Numele meu e primul nume de femeie care apare acolo în 300 de ani. Este trist că la o vârstă atât de fragedă, preocuparea Malalei este lupta pentru dreptul fetelor la educație. Totuși, acest scop o determină să fie puternică și să aibă o minte deschisă, diferită de a multor fete de vârsta ei. Toate celelalte fete din clasa mea voiau să devin doctori, dar eu mă hotărâsem să devin inventator și să construiesc o mașinărie anti-talibani care să-i detecteze și să le distrugă armele. Scopul ei este să se facă dreptate, să se trăiască în pace și nimeni să nu aibă de suferit, dar talibanii nu se desmint și încearcă să o asasineze, împușcându-o și punând astfel toată țara în alertă. Cât timp e la spital, mii de oameni îi trimit mesaje pozitive, o susțin, numele ei devenind celebru. Erau mesaje de la lideri guvernamentali, diplomați și vedete de cinema. Selena Gomez scrisese pe Twitter despre mine, Beyoncé îmi trimisese urări de bine pe Facebook și Madonna îmi dedicase un cântec. Primise un mesaj de la Angelina Jolie. Era interesant, copleșitor. Malala a devenit cea mai tânără câștigătoare a premiului Nobel pentru pace. Este datoria fiecăruia să lupte pentru pace, pentru că pacea înseamnă, de fapt, drepturi fundamentale pentru toți și mai ales dreptul la educație.